Dacă în Republica Moldova, în anul 2010, a fost elaborată concepția educației istorice, sau, dacă doriți, concepția învățământului istoric, în baza acelei concepții a fost elaborat curriculumul școlar la disciplina școlară, atenție, istorie, și această concepție și acel curriculum ne obligă să respectăm standardele europene și punctul de vedere al organismelor internaționale, prin care manualele se vor numi Republica Moldova manuale de istorie. Știți că disciplina școlară, istoria, va consta din trei compartimente: istoria universală 50%, istoria națională 45% și istoria locală sau regională 5%, istoria comunei, localității în care este situată această școală. Deci denumirea va fi istorie. În acest an vom anunța concurs și vom avea trei manuale de istorie. Mă refer la manualul de istorie pentru clasa 5-a, manualul de istorie pentru clasa 10-a și manualul de istorie pentru clasa 12-a. Celelalte manuale, bunoară, manualul care este sau se cheamă Istoria Românilor, el va veni, dar cu titlul de manual opțional, care va fi recomandat de către profesori în anumite situații, pe anumite segmente informaționale. Noi cu plăcere acceptăm orice alt manual care ar putea să vină în Republica Moldova și care ar putea servi drept sursă suplimentară. Dar, repet, manualul de bază va fi manualul de istorie. În jurul lui va orbita organizarea procesului de învățământ la disciplina istoria, celelalte manuale având o funcție complementară, opțională.